insecteriană, numărul 1, scorpionul manchurian auriu. Numărul 2, să-l căutăm, îl puteți ghici, e aici, Despea gigant. Numărul 3 este acest scorpion negru uriaș. Nu? Foarte frumos. Cărăbușul oriental este acesta. Numărul 4. Numărul 5. Lăcusta orientală. Migrează și distruge totul. Tot. Ploșnița orientală numărul 6. Numărul 7. Cârcăiacul vietnamez. Poate să aibă multe picioare, până mai mult de 2000 și ceva de picioare. Numărul 8. Gărgărița uriașă de bambus. Numărul 9. Cicada neagră tropicală. Cântă frumos, mai frumos decât un greier. Numărul 10 este greierele asiatic. Îl găsiți aici. Uitați-l, greierele asiatic. Numărul 11, rădașca. Sunt foarte mari, au niște clești. Călugărița numărul 12, călugărița chinezească. Frumoasă, foarte frumoasă. Numărul 13, boul de bătă asiatic. Numărul 14, gândacii croitori. Am niște antene foarte frumoase, lungi și frumos colorate. Nasicornii sau iliana cu corn. Uitați, foarte frumos. Albina zidar sau dulgher. E foarte micuță, dar face rău plantelor sau chiar și bine, dacă vrea. Acest videoclip v-a fost prezentat de domnul